Salutare toată lumea, numele meu este Vere și bine v-am regăsit la un nou episod de seria noastră de Micro Battle Space Minecraft Pocket Edition. Uitați-mă că vorbesc încet, dar este 1 noaptea, 1 jumate, cât o fac ceasul acolo. Ok. Suntem 17. Ok. Foc imediat. Ok. Sau să când se încarce, intrăm pe Micro Battles. Am fost notificați. Intrăm pe server, intrăm pe Game 5, POC. În Team Yellow. Holy fuck, era să mor. Lagul este de la server, eu n-am nici... Că și eu am lag, dar... Ok, vreau să mă să atac. Nice. Game 7. Mapa mea preferată pe care o să dau măcel. 2, 1. Gata. Este chat. Ok. Așa să fie mai ușor. Nu mă deranja chat. Nu mă arăt. Ok. Am făcut un kill. Nu, un kill. Timber. Ui, arcar. Câți bănuți avem? 2. Uita că am plin rău. Fuck. Nu-i băi. 11. Eu aici. A intrat altcineva. Haideți pe să stai de pe gameplay. Ok. Hai că abia aștept redule. A vine redul peste noi. Ce vrea redul să facă? Nu mor eu acum, titan. Mă duc eu pe redul ăsta. Holy fuck. Are kit. Da, veneau toți pe mine. Ok. Respawn. Ok. S-a apucat.
Bun, deci cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Felix. Salut!